Doamne Dumnezeu adevărului și-am născut Fiul Tău și Duhul acest Sfânt. Pun mâna mea pe sărbătoacea pruncul Ioanis Gabriel, care s-a învrâncit, a scăpat Fiul acest Sfânt și a se păzi sub acoperământul aripilor tale. Depărtează la dânsul înșelăciunea cea veche, umple de credința cea putin, de nădejde, de dragoste, să cunoască El că Tu ești unul Dumnezeu, Dumnezeu adevărat și unul născut este Fiul Tău, Domnul nostru Iisus Hristos și Duhul acest Sfânt. Doamne Sabaoth, Dumnezeul lui Israel, Cel ce tămăduiești toată boala și toată neputința, caută spre rogul Tău acesta, pruncul Ioanis Gabriel. Chiar că cercetează, repărtează la dânsul toată lucrarea diavolului. Se botează, rog Dumnezeu, pruncul Ioanis Gabriel. În numele Tatălui, amin, și al Fiului, amin, și al Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Iată, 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 Dumnezeu nostru cheamă pe robul Tău acesta, pruncul Ioanis Gabriel, către luminarea Ta cea sfântă și nu vrâncești pe El de acest dar mare asfântă Dumnezeu. Dezbracă-L pe El de om cel vechi, înnoiește-L pentru viața veșnică, umple de puterea Sfântului Duh spre unirea cu Hristos, ca să nu mai fie El de acum Fiul al trupului, ci Fiul al împărăției Tale. O răvoință cu harul unenesc cu Fiului Tău, care ești binecuvântat, împreună cu prea sfântul și pânăși de viață, măgătorul Tău. Se împărtășește Dumnezeu, Ioanis Gabriel.